Frumoasele mele fecioare, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna iulie, etalare generală, bineînțeles, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în fecioară. Am geamul deschis, e posibil să se audă gălăgie din trafic, să sperăm că nu deranjează foarte tare. Bun, tăiem cărțile și le vom așeza pe poziție. Și vom scoate două cărți în plus, facem crucea celtică, da? Și vom scoate două cărți în plus pentru a vedea provocarea și surpriza lunii pentru voi. Wow, energia ta, justiția, interesant, o energie, hai să spunem așa, de, nu știu dacă neapărat de justițiar, însă este o energie în adevăr, în egalitate, în corectitudine, în acceptare, în dreptate, într-un fel sau altul. Vom vedea cum legăm această energie de toată etalarea. Situația. Situația este una, hai să spunem, nu aș spune neapărat complicată, nu mi se transmite mesajul complicată, ci este o situație dezamăgitoare. Hai să vedem la ce se referă. Poate fi o dezamăgire emoțională pentru unii dintre voi. Lumea, foarte interesant. Ok, au mai sărit două cărți. 8 de spade și 3 de spade. Unii dintre voi în luna iulie probabil că aveți de-a face cu o situație blocantă. Este o situație care nu e de acum, nu e recentă, adică nu e că se întâmplă în luna iulie, atenție, este de ceva vreme. Unii dintre voi probabil că aveți o situație în care vă simțiți ca între ciocan și nicovală, da? Ca și cum nu găsiți soluție unei probleme din viața voastră de un an de zile. Atenție! Pentru unii dintre voi. Această situație îți dă foarte mari bătăi de cap, îți dă o stare, hai să spunem, de neputință. Asta simt. Este o stare de neputință în care tu nu reușești să vezi soluția sau nu reușești, și nu e că nu reușești să o vezi. Aș spune că nu îndrăznești să ieși. E atât de constrânsă sau te constrânge atât de mult această situație încât nu îndrăznești să faci un pas pentru că e posibil să existe frică inconștientă aici care să te mențină în această situație. Ori ți-e frică să nu-ți faci mai mult rău, sau să faci mai mult rău în jurul tău dacă iei o decizie îmi vine să spun de a pune piciorul în prag. Pentru unii dintre voi, faptul că aveți această energie de justițiar, de corectitudine față de voi, poate că ar trebui să vă întrebați dacă situația asta merită să mai fie acceptată ca fiind într-un fel sau altul nevoit să rămâi acolo, da? Obligat să rămâi acolo. Energia ta ne poate vorbi de faptul că poate, dacă aici vorbim despre o relație din care nu poți să ieși sau dintr-un trecut pe care nu-l poți accepta, depăși, aici cu justiția e ceva ce tu nu vezi. Aici ai ochii astupați, atenție, în două rânduri, da? Focusul tău este pe trecut mult prea mult decât ar trebui. Și asta te menține în această stare, da? Acum, dacă tu faci pace cu trecutul, nu mă refer să, nu știu, să faci cine știe ce minuni, ca și cum să ierți sau să nu. Nu, aici e vorba despre a închide ușa trecutului, da? E, într-un fel sau altul, trebuie încheiat. Trecutul trebuie să rămână unde este, ca tu să poți ieși din starea asta, pentru că nu reușești dacă încă rămâi acolo. Faptul că avem această energie ca energie a ta în această lună
poate da indiciul că unii dintre voi, dacă vorbim despre o relație, poate vrei să divorțezi, însă ești constrâns de anumite circumstanțe. Fiecare dintre noi ne știm circumstanțele pentru care rămânem în relația respectivă încă. Iar dacă este vorba despre faptul că tu nu reușești să te desprinzi de acel trecut, aici observă ce nu accepti. Pentru că pot exista sentimente de vinovăție din partea ta, ca și cum am pierdut, sau am sentimentul că am făcut o greșeală sau că am avut un eșec sau că, nu știu, da? Comportamentul meu m-a dus ca în trecut să fac greșeli și există într-un fel sau altul sentimentul de vinovăție de care nu te poți desprinde din cauza acestor evenimente din trecut și de aia rămâi blocat în acel trecut. Poate ar trebui să fii corect cu tine și să accepti, ok, n-ai știut să faci altfel lucrurile, nicio problemă, ce faci de acum înainte, pentru că tu trebuie să ajungi odată pentru totdeauna la finalul acelei povești. Nu poți să continui în același stil, pentru că aici vorbim despre probleme, inclusiv probleme de sănătate. Și luna trecută, la Fecioară, am vorbit despre sănătate și a fost singura zodie în care au ieșit indicii că sunt probleme de sănătate din anumite cauze emoționale din trecut. Și în această etalare, în această lună, văd același aspect. Dragii mei, e nevoie neapărat să deschideți ochii, să acceptați că asta este, nu s-a putut face altfel în trecut. Acceptă ce te ține menținut în trecut. Pentru unii dintre voi poate că există poate exista varianta ca unii dintre voi să fi pierdut o persoană dragă în trecut, de exemplu, nu știu, un partener de viață sau un copil, Doamne ferește, îmi pare rău dacă ați trecut prin asta, însă acest sentiment de această, hai să spunem, tristețe, acest doliu care nu a fost procesat sau n-ați trecut prin etapele ca să încheiați procesul de doliu, poate că ar trebui să vă îndreptați către a cere ajutor profesional, pentru că nu puteți să stați în starea asta, să spunem așa, la infinit. Orice pierdere, pentru că centrul de cupe este o pierdere, orice pierdere ați avut, orice, nu știu, probleme au existat, orice experiențe urâte ați avut în trecut, într-un fel sau altul, aici e ca și cum sfatul este: căutați să închideți, să faceți pace într-un fel sau altul cu trecutul ăla, ca să puteți să ieșiți din aceste stări, pentru că aici e un fel de boală curată provocată, autoprovocată, din cauza tristeții sau a depresiei, și nu mai e ok să mai stați în această stare. Wow! În mintea ta, ce gândești tu, Marea Preoteasă? Poate că unii dintre voi aveți cunoaștere, aveți într-un fel sau altul o intuiție care vă vorbește foarte mult. Încercați să înțelegeți. Aici ca și cum investesc sau analizez sau fac căutări, da? Caut să mă conectez profund cu mine, să-mi vorbesc mie despre situația asta, da? Deci aici e vorba despre, da, tu ești din punct de vedere mental, încerci să faci lucruri, poate prin spiritualitate, atenție. Deci eu nu recomand, sincer să fiu, nu recomand drumul spiritual sau investiția în dezvoltarea personală când suntem în starea în care suntem.
Dacă ești în stare depresivă, lumea spirituală nu te ajută. Poate te duce la fund mai mult. Mare atenție în ce investești. Figura Marii Preotese poate fi figura unui ghid spiritual sau a unui, de ce nu, a unui terapeut. Da? Aici putem să avem, aici ca și cum tu te-ai gândit la varianta să investești în terapie, însă probabil că nu, ori nu a funcționat pentru că nu ai găsit terapeutul potrivit situației cu care tu, sau terapeutul în care tu să ai încredere, să te deschizi în totalitate, ca să poți să depășești acel eveniment tragic din viața ta, însă poate n-ar strica să reanalizezi și să cauți, să mai cauți până găsești terapeutul potrivit pentru tine. Nu, mie vine să spun, nu-ți folosește, în starea în care te văd aici, nu-ți folosește să te îmbibi, vine să spun, cu cunoaștere spirituală sau cu învăța. Unii dintre voi poate sunteți așa, ca să scăpați de aceste stări, preferați să stați în lumea mentală, să studiați, să studiați, să studiați, să studiați și aici e, hei, aici e ca și cum se spune, ok. Ce-ar fi să te uiți un pic și să vezi că de fapt e o fugă. E o fugă sau îmi vine cuvântul anestezie. Este te anesteziezi cu cunoaștere ca să nu pui focusul pe a face pace cu acel trecut, cu a închide capitolul din trecut. Și nu cred că ți este benefic, indiferent cât de mult te-ai chinui. Îmi pare rău să spun asta, dragii mei, eu mesajele astea simt că trebuie să le transmit. Misiunea mea pe acest pământ probabil că e foarte complicată. Să transmit mesaje care nu sunt acceptate în general, însă, na, asta este. În subconștient avem regina de bâte. Hai să vedem ce-i cu ea. Mă mănâncă nasul și ieri m-am mâncat nasul și azi mă mănâncă nasul. Nu știu de ce vrea să îmi spună. Avem 10 de cupe, împăratul, și am mai sărit o carte, la voi sar multe cărți, 8 de cupe. În subconștient, aici dacă e vorba despre un partener de viață, dragii mei, ori pentru că l-ați pierdut, ori pentru că, nu știu, aveți o problemă în căsnicie în momentul de față, da? Pentru tine, partenerul ăsta de viață a fost partenerul care era idealul masculin, dacă vrei. Și invers, da? Pentru bărbați, idealul feminin a fost pentru tine. Această persoană, tu, în subconștient, este acceptată și ideea că era persoana ideală pentru tine, însă este acceptată la nivel profund, e acceptată la nivel superficial, să zicem așa, mintea ta rațională, cognitivă, conștientă, nu acceptă, da? Însă subconștientul a acceptat plecarea acestei persoane. Aici ca și cum păstrează în tine amintirile frumoase, trăirile frumoase pe care le-ai avut alături de această persoană, când în momentele în care tu ai fost fericită lângă această persoană, însă dă-i voie să plece, ca și cum lasă-l să se odihnească în pace, acolo unde e, indiferent că este sau nu decedat. Despre asta este vorba. Oi, Doamne! Da, probabil că aici vorbim despre o persoană care și-a pierdut partenerul de viață, însă nu neapărat, da? Deci aici vorbim despre cineva care te-a părăsit, indiferent că a fost pentru că a trecut în cealaltă dimensiune, ori pentru că aici vorbim de
Îmi cer scuze, dar acum cu căldurile am început să bem apă rece și deja mă afectează. Lasă-l să plece. Tu vrei să păstrezi amintirea acestei persoane, însă nu vrei să o lași să plece și aici este probabil buba. În trecut, pași de spade. De când această persoană te-a părăsit, tu ești într-un constant, nu știu dacă neapărat poți să-l numesc doar blocaj, ești ai rămas blocat. Poate a fost un șoc pentru unii dintre voi. Șocul a fost atât de mare încât încă ai, hai să zicem așa, încă există daune fizice și emoționale foarte mari pentru unii dintre voi. De aia spun, căutați terapie, dragii mei, căutați până găsiți terapeutul care să vă ajute cu adevărat și cu care să rezonați cu adevărat. Bun, în trecut avem pajul de spade, a sărit cavaler de spade și 2 de bâte. Aici ca și cum tu ai căutat să înțelegi, ai căutat să, nu știu, unii dintre voi probabil că ați fost foarte furioși pentru că ai căutat să înțelegi, dar n-ai înțeles. N-ai găsit răspunsurile. Ca și cum, doamne, noi aveam planuri, începe să mi se ridice pielea pe mine, părul pe mine. Aveam planuri, a fost, aici ca și cum nu a fost corect. Ai avut foarte multă furie. Nu știu dacă neapărat ai exteriorizat-o. Poate unii dintre voi ați avut ieșiri de furie, dar aș spune că mai repede v-ați conținut. Da? Ați fost foarte atenți să nu aveți ieșiri din astea furioase și poate că asta este ceea ce încă vă menține în această stare. În viitor, următoarele 3 luni, foarte interesant, în trecut vedem aceeași carte. Poate că n-ar strica, ok, tu ai încercat în trecut să înțelegi, n-ai ajuns la o concluzie, de ce a trebuit să se întâmple așa. Însă, la fel ca în trecut, în următoarele luni, focusul tău ar trebui să fie, ok, eu sunt acum în fața acestui eveniment, în fața acestui fapt împlinit, da? Deci ceva s-a terminat, persoana respectivă nu mai există în viața mea. În loc să stau aici blocat, ce-ar fi să mă centrez și să zic, ok, acum ce fac cu ceea ce se întâmplă, ce fac cu mine de acum înainte, ce planuri mie vine să spun ar trebui să-ți faci, ce planuri ar trebui să-ți faci în legătură cu tine, tu singură, ca persoană. Da? Hai să vedem ce planuri ar trebui să-ți faci tu în legătură cu o nouă cale, un nou drum. Aici e vorba despre un pic de ambiție, ca și cum și tu trebuie să pui un pic de ambiție, de liber arbitru și să încerci, chiar dacă ți este frică sau poate nu vrei, pentru că de multe ori refuzăm să închidem procesul de doliu, de exemplu, dar ar trebui să faci un efort, să-ți asculți într-un fel sau altul. Vezi, intuiția ta aici este foarte activă și să îți folosești, să te obligi, da? De aia vorbim despre ambiție în 2 de bâte. Să te obligi să te scoți de acolo, să te agăți așa pe tine de glugă și să te scoți de acolo. Nu se mai poate susține, vine să spun. Îți faci rău într-un mod, nu știu dacă neapărat conștient, nu conștient, voit. Asta era cuvântul, da, voit. Avem
Paj de monede, wow, ia uite ce a vrut să sară, moartea. Dacă aveți copii, aici e vorba despre ambiția ta trebuie pusă pe a te lua și a ieși de acolo din această stare și ca și cum trebuie să te ajuți să faci schimbări în viața ta pentru binele tău și pentru binele copilului. Pentru că, indiferent dacă noi încercăm într-un fel sau altul să ascundem de copii sau de cei dragi, încercăm să ascundem stările noastre emoționale. Dar nu îi faci niciun bine copilului, pentru că copiii sunt foarte inteligenți și mai ales în ziua de astăzi sunt foarte intuitivi. Ei percep și copilul oricum percepe, pentru că de-aia vine din ADN-ul tău, da? Așadar, fă tot ce stă în puterea ta să schimbi situația pentru binele tău și binele copilului. Dacă nu aveți copii, aici e vorba de a face încet pași către a îngropa morții, metaforic vorbind, a îngropa cel trecut. E ca și cum se spune să începi cu adevărat, puneți ambiția și începe procesul și du-l până la capăt. Nu pot să spun altceva, dragii mei. Wow! Și eu care mă pregătisem am venit cu o energie extrem de pozitivă să facem etalarea fecioarei și ce poveste a avut mai multă putere să iasă la suprafață este asta, nu știu, acu e povestea, nu știu cât de tare s-a conectat persoana respectivă la aceste minunate cărți, dar na, poate că trebuia să asculte aceste îndrumări. Hai să vedem provocarea. Magicianul, provocarea este să îți recuperezi puterea personală. Provocarea este să începi să manifesti altceva în viața ta. Ia uite, 10 de monede. Rege de bâte și rege de cupe, foarte interesant. Pentru unii dintre voi vorbim despre faptul că indiferent că, de exemplu, acum sunteți singuri pentru că nu ați încheiat procesul de 2 luni, nu ați acceptat că cealaltă persoană v-a părăsit sau a părăsit această lume. Unii dintre voi aveți pretendenți, dragii mei. Femei, bărbați, nu are importanță aici. Vedem 2 persoane. Există pretendenți în viața ta, însă tu ești provocat să te deschizi. Ești provocat să intri din nou în lumea date-ului, ca să zicem așa. Acum, dacă aveți... Eu nu am nicio problemă cu vârsta, Doamne ferește, deci aici avem emisiune și am mai vorbit despre asta, emisiune la televizor în care se numește First Date și sunt persoane care se duc chiar și la 80 și ceva de ani la întâlniri ca să nu rămână singure pentru toată viața care le-a mai rămas, da, de trăit. Aici vorbim despre, nu contează vârsta, conceptul de vârstă este prost înțeles, nu prost înțeles, a fost prost descris în România, cel puțin. Noi avem concepții de alea învechite încă, în care sper să nu mai fie așa. Acum, eu am 20 de ani de când am plecat din România, nu știu cum mai este România. Nu pot să mă iau după mama mea care are aproape 70 de ani și mama mea este super cochetă și a fost întotdeauna super cochetă, așadar mama mea nu intră în acest standard de își pune baticul în cap după 50 de ani sau 60 de ani, nu. Dar știu că nu toată lumea e ca mama mea, așadar îmi imaginez că
Încă există persoane care după 60 și un pic de ani încep să devină din ce în ce mai posomorâte, mai bătrâne, mai nu știu. Și aici nu e despre asta, aici e vorba despre ok, poți să ai, nu contează câți ani ai, oricând poți să îți începi viața în compania altei persoane. Da, aici e vorba despre a recurge, în a crede în tine, în a crede în posibilitatea unei noi relații, de a crede în viață, de a crede de a crede că meriți, de ce nu? Aici avem două persoane care sunt interesate în ceea ce te privește, da? Ești provocat să accepti într-un fel sau altul sau să te deschizi către ideea, măcar către idee, da? Nu neapărat să manifesti acum, în această lună, să zici, da, mă duc la date. Nu. Ideea e să începi încet să schimbi cumva mentalitatea ca să poți să ce ți-a mai rămas din viață să o folosești, nu are sens să zici gata, viața mea s-a încheiat aici cu această persoană care nu mai există. Surpriza, spânzuratul. Surpriza este că s-ar putea ceva să-ți dea de gândit. Acum nu știu dacă m-aș bucura dacă ar fi să-ți dea de gândit aceste mesaje. Cavaler de monede și temperanța. Poate da, poate este o mână de ajutor din partea unei persoane care te surprinde, ca și cum un prieten vechi încearcă sau a încercat sau nu se lasă pentru că pare că e foarte perseverent sau, cum se numește, persuasiv. Poate că nu continuă să nu te lase să rămâi acolo în această văgăună emoțională, să zicem așa, de tristețe și tot încearcă să te ghideze într-un fel sau altul, îmi vine să spun. Încearcă să-ți schimbe viziunea, încearcă să te facă să înțelegi anumite lucruri. Îți dă, la mine să zic că îți dă concepte cheie sau îți dă informații, te ia așa ca și cum de mânuță și îți arată nu știu dacă neapărat îți arată pașii, însă îți arată că modul tău de a vedea situația respectivă nu este modul de a te vindeca sau nu este maniera cea mai bună către vindecare. Aici această persoană vine cu lucruri palpabile, vine cu vorbe, cum spun, concrete, îți arată realitatea. Ce vrea această persoană este ca tu să fii bine, este ca tu să te vindeci. Poate fi un prieten, poate fi un frate, poate fi cineva care probabil ține foarte mult la tine și de foarte mult timp, după cum am zis, foarte persuasiv și încearcă să-ți schimbe mentalitatea, încearcă să te facă să vezi lucrurile din alt unghi, cumva, ca tu să poți să începi să faci schimbări și tu să poți să începi să-ți recuperezi echilibrul, da? Din toate punctele de vedere, inclusiv sănătatea, aș spune. Concluzia, temperanța, încă o dată, dragii mei, îmi place tare metalarea, chiar dacă este foarte tristă, să spunem. 8 de monede. Și As de cupe. Aici concluzia e ca și cum totul e bine când se termină cu bine, însă nimic nu ajunge să se termine cu bine dacă noi nu ne implicăm și dacă noi nu facem eforturi. Da? Deci aici e vorba despre, pentru unii dintre voi, dacă e vorba despre o părăsire fizică, de a părăsi persoana asta
tu nici în ziua de azi nu înțelegi de ce nu ai, nu ai răspunsurile sau nu accepti într-un fel sau altul. Aici e vorba, ok, tu trebuie să faci eforturi pentru a putea ierta, dar nu, eu, atenție, am spus de foarte multe ori, din punctul meu de vedere, iertarea nu înseamnă te iert chiar dacă mi-ai făcut atât de mult rău, nu, te iert ca eu să mă pot elibera de tine. Aici, asta este din punctul meu de vedere, da? Și nu neapărat trebuie să zic te iert, mă eliberez de tine, mă vindec de tine, te-am iubit, ok, rămân cu amintirile pe care le-am avut împreună, însă rămân în același timp și cu lecțiile sau lecția, da, lecția care într-un fel sau altul spiritul meu sau sufletul meu avea nevoie să o învețe. Niciodată nu ni se întâmplă lucruri pe degeaba, ceva, o învățătură extragem din fiecare eveniment din viața noastră, dragii mei. Așadar, aici e vorba despre eforturi care, bineînțeles, totul e bine când se termină cu bine, în momentul în care noi depunem eforturile în fiecare zi să ne eliberăm, să ne vindecăm, să acceptăm că există viață după eșec, ca să nu zic după moarte, da? Deci cam ăsta este contextul. Foarte, foarte, foarte frumoasă etalarea, cu toate că imaginea este una dureroasă. Sper că vă poate ajuta acest să vă poate ajuta sfaturile, dacă le putem spune așa, îndrumarea acestei etalări și să puteți să începeți să contribuiți cu voi, da? Pentru voi, pardon, pentru voi. Dacă faceți eforturi, le faceți pentru voi, nu pentru altcineva. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, dragii mei, și ne vedem, bineînțeles, data viitoare.